Ok, salutare la toți! Astăzi mă joc Slap Battle Bed Wars. Și da, ieri am stat și am farmat 43.000 de palme pentru mănușa asta. Vă întrebați oare ce e așa mare lucru la ea? Doar uitați-vă. Fiți atenți. Să se apropie gen cineva de mine. Ai văzut? De asta îmi place, dar totuși. În fine, dacă vreți, fac și... sau nu. În fine, ăsta e un tutorial cum să faceți rost de... Adică cum să faceți rost de multe palme și... da. Trebuie să faceți rost de last breed. Ceea ce înseamnă că trebuie să faceți 250 de kiluri într-o viață pe Slap Battle. Adevăratul. Nu contează pe ce să fie pe server. În fine. Să faceți rost cu kill streak 250 și apoi vă dă. Apoi, e ușor, gen doar cum dai cu laserul. În fine. Cum dai cu laserul poți să, dacă gen cineva a intrat în laserul de la mănușă, își ia damage. Adică nu damage. Primești tu palme. Ceea ce da, e tare. Dacă stai să mă întrebi pe mine, e super tare. Oh shit, e rob. What? What? Oh no. Oh no. Run. O să revenim imediat. Și am revenit. Da. Dacă vă întrebați un lucru, de ce am caracterul ăsta? Pentru că îmi place. În fine, hai să facem, azi o să încerc, adică nu, azi doar o să mă joc jocul ăsta împreună cu voi. Și da, dacă vreți să mă aveți la prieteni, mă numesc Guy. Uitați, Guy. Stați să vă arăt. Guy. Și da, tare, tare bun. Nu mă lovi. Bun, perfect. Nu cred că... în fine. Hai să încercăm să ajungem sus în copac. Asta e mult prea easy. În fine. E destul de bun jocul ăsta. M-aș uimi dacă aș vedea pe cineva cu ruleta. Ceea ce da. Apropo, jocul nu-i la fel. Și da. Dacă vreți, mai postăm și cu jocul ăsta, scrieți în comentarii. Și dați, vă rog, și niște like-uri, pentru că chiar mă chinui să le fac. Chiar m-am chinuit să fac rost de palma asta. Acum putem face un showcase la abilitate. Să vedeți și voi ce face. Abilitatea de la palma asta e efectiv asta. Uitați. Asta e abilitatea. Oprește timpul. De exemplu, acum pus palma așa de mult. Uitați. Bam, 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 bam. Shit. Nu pe mine! Da. Facem, dacă vreți, și tutoriale cum să faceți rost de pălmi. Și da. Da. Dacă vreți, vă fac tutorial și cum să vedeți cum să faceți rost o grămadă de pălmi cum am eu aici. Și da. Oh. În fine. Dacă vreți și dacă vreți, în episodul următor o să mergem la o insulă cu ceva tun. Dar uite, dacă vreți, mergem în episodul următor acolo unde se vede asta. Și
aici, în îndepărtare, mai sună cu ceva tun. Deci, da. Dacă vreți, merem în episodul următor la ele și le explorăm să vedem ce putem face pe acolo. Uitați. Da. Nu știu. Dacă vreți, spuneți-mi cu ce jocuri să mai fac clipuri. Da. Uite, mi-a făcut prieten aici. De fapt, asta nu-mi place veci. Iuhuhuhuhui. Faină muzica când dai cu palma asta. Super faină. Ia, hai să mergem să lochim pe prosticelul ăsta. Dispare întreg doar. Cred că a dispărut. În fine. Revenim imediat. Oh my god. Mi-am dat amândoi cu palma. Dar în fine, nu e mare lucru. Și cam atât a fost clipul. Dacă vreți, da, nu uitați să dați un like, să vă abonați și să activați clopoțelul. Da, pa!